Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru întreg anul 2026. Voi face o lectură pe case astrologice, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că, dragii mei, haideți să vedem un pic așa foarte repede pe scurt, pentru că tot am văzut și la alte canale vis-a-vis de acest an 2026 și toată lumea, vai ce vine, vai ce vine. Dragilor, într-adevăr, anul 2026 este un an de noi începuturi, de o resetare colectivă, atât la nivel de individ, cât și la nivel mondial, la nivel global, da? Este un an care pur și simplu ne va ajuta să renaștem, să ne reconstruim și să începem lucruri noi pe scară largă. Dar, cum am mai spus, atât la nivel individual cât și global. Trebuie să vă spun că acest an va finaliza, cel puțin din punct de vedere politic, asta dacă vă interesează, Pluton ăsta învărsător, care va mai sta 18 ani acolo, aduce în sfârșitul sau cel puțin începutul sfârșitului părților de stânga, părților de dreapta, da? Lucru care s-a format înainte de intrarea lui Pluton în Vărsător, așa că trebuie să nu ne speriem. De ce? Pentru că e adevărat, cu mici diferențe, sunt anumite planete care nu au mai fost în anumite zodii, poate de zeci de ani sau chiar sute de ani, dar cu predilecție, ce trebuie să vă spun, nu trebuie să ne speriem de acest an. În primul și în primul rând, a-ți fi teamă înseamnă a stagna și nu este cazul. Îndemnul meu, cel puțin, din punct de vedere astrologic, este acela că omenirea s-a mai confruntat cu ceva asemănător în secolul XVIII, în secolul XIX, atunci când a avut loc Revoluția franceză, când monarhia în multe țări a fost eliminată. Asta înseamnă că se schimbă un statut social la nivel global și în viețile noastre ca și indivizi. Este un an în care se vor închide aceste capitole importante din trecut. Ce se întâmplă când se închide ceva? Păi se deschide altceva, da? Mult mai clar, mult mai autentic. Se va ieși din această fază de, cum să spună, de realitate utopică, de realitate impusă, de realitate indusă de către ceilalți. Va fi o trezire la nivel global pentru fiecare dintre noi și, în general, pentru omenire. Într-adevăr, 2026 aduce cu sine o energie foarte, foarte puternică de schimbare, dar și de evoluție. Că nu va fi ușor, nu va fi ușor, dar asta nu înseamnă că nu va fi că nu va fi imposibil. Este foarte important faptul că, așa cum am mai spus, sunt anumite planete lente, cum ar fi, de exemplu, Saturn, Neptun, Uranus, Pluton, da? Care vor sta în semne în care poate nu au mai fost, așa cum am mai zis, de zeci sau sute, chiar sute de ani. Iar asta marchează această reconfigurare din punct de vedere astrologic, care nu s-a mai întâmplat în epoca modernă. Asta nu înseamnă că nu s-a mai întâmplat de-a lungul istoriei omenirii. De asta zic, nu trebuie să ne speriem. Dacă oamenii atunci au reușit să treacă peste aceste cicluri normale și firești ale vieții, și noi vom putea. Important este să nu ne speriem, important este să ne găsim această identitate, atât la nivel global, cât și la nivel de individ. Să ne regăsim, că de asta e vorba de o renaștere, să ne regăsim acele valori tradiționale și să le regândim la un nivel mult, mult, mult mai profund.
contrastul dintre 2025 și 2026 este că 2026 vine cu o vibrație puternică de a te reorganiza, a te reinventa și a nu mai sta într-o, cum să spun eu, în acea formă pasivă, în a nu face nimic și a te mulțumi cu acea imagine pe care de multe ori nici măcar nu ți-ai creat-o tu, ți-au creat-o alții. Trebuie să vă spun că și la nivel de lideri nu vor mai avea ce căuta liderii individualiști care se vor gândi decât la sine. Vor avea succes în acest an acei lideri care își vor integra, își vor asuma și își vor prezenta atât calitățile cât și părțile mai puțin pozitive, dar faptul că vor fi deschiși, vor fi mesajul lor, cum să spun eu, va prinde la public, să zic așa, sau va face ca ceilalți, colectivul, să-l accepte, atât cu bune cât și cu rele, și va conta foarte mult, cum am mai spus, mesajul pe care îl va lăsa și felul în care se va adapta. Trebuie să vă spun că este un an în care atât omul cât și societatea sunt chemate să se adapteze, să învețe din experiențele trecutului, să nu mai dea la o parte. Știți că era o vorbă care spunea, sper să nu greșesc, acea nație care nu își învață istoria tinde să o repete. Este un an de trezire la nivel global. Ca să nu mai lungesc mult, n-am vrut să vă dau foarte multe, ca să zic așa, detalii tehnice din punct de vedere astrologic, dar am simțit nevoia să fac aceste mici precizări pentru că toată lumea este speriată. Vai, vine potopul, vai, da, vin schimbări. Dar aici se va separa bobul de neghină. Și eu aș spune că de-a lungul lui 2026 fiecare zi poate veni cu claritate emoțională, maturizare în primul și în primul rând în relațiile atât sociale cât și de sentimentale. Trebuie să vă spun că din punct de vedere astrologic anul 2026 nu va fi anul divorțurilor. Lumea va încerca să se conecteze și se va conecta foarte bine unii cu ceilalți pentru că vor fi mult mai sinceri, mult mai deschiși. Energia planetelor, energia astrală va face ca acest lucru să se întâmple. Așa cum spuneam, vom avea parte de vindecări, dar vom avea parte și de redefiniri de priorități. Ce mă interesează pe mine să fac? Ce este mai important pentru viața mea, pentru ca eu să evoluez? Asta va conta foarte mult. De asemenea, este un an în care ne putem reconstrui la nivel personal, la nivel de carieră, la nivel de cum să spun eu, sentimental, la nivel social. Da? Cu precădere trebuie să vă spun că va fi un an în care reconstrucțiile astea își vor pune amprenta foarte mult, în primul rând, pe finanțe și pe relații. Cam astea două arii, aspecte de viață vor fi cele mai importante în mare parte. Dar este o energie care se va orienta foarte mult pe acțiune și pe autonomie. Pe ceea ce eu trebuie să fac, ce trebuie să fac eu, ca eu să pot să avansez. Zic că este de ajuns. Oricum voi știți că eu mai discut lucrurile astea la fiecare început de lună și vom vedea atunci cum vor decurge lucrurile. Am zis să vă spun ceva așa, în general, în ideea de a nu vă speria, de a nu vă gândi numai la lucruri negative, pentru că, din păcate, să știți că dacă începem anul, eu cel puțin când fac această lectură, încă nu am intrat în 2026. Așa că intrați în anul nou
pentru cei care veți urmări această lectură cu o energie pozitivă, că se poate și trebuie să se poată. Haideți să vedem, punem și surpriza sau ce este important de știut pentru voi, dragilor din Taur, în 2026. Ia să vedem, uite că au ieșit chiar două. Vom vedea la urmă ce ne spune. Am pus toate cărțile, avem fiecare casă astrologică, toate 12, și am pus câte o carte să vedem așa pe case cam cum va fi anul 2026 pentru voi. Casa 1 care ne vorbește de ascendentul vostru, de apariția voastră fizică, de caracterul, personalitatea voastră sau cum vă percep ceilalți pe voi. Și avem un 5 de cupe. Să știți că de moment cel puțin ar putea simboliza și cum sunteți voi în acest moment. De moment cu acest 5 de cupe, aș spune că totuși nu sunteți foarte mulțumiți. Poate că nu sunteți mulțumiți de ce ați avut în 2025 sau pur și simplu aveți tendința în acest an să fiți destul de pesimiști și aveți tendința să rămâneți foarte mult blocați în nostalgiile trecutului, ceea ce nu este tocmai bun. Pentru că asta, în loc să vă facă să acționați, vă face să stați în defensivă. Și acum știți cum e, că ca să câștigi un război sau o luptă, cea mai bună strategie este atacul și nu să stai în defensivă. Aș spune că ceilalți vă vor percepe, cum să spun eu, foarte triști. Vă pot percepe, aveți tendința de a vă, cum să spun eu, de a vă gândi că toate lucrurile se întâmplă din cauza voastră, de a vă auto-învinovăți, ceea ce nu este bine deloc. Din această energie puteți să ieșiți, nu este ceva dintr-o altă lume. În primul rând, ar trebui să vă iertați pe voi, ar trebui poate să iertați pe alții sau pur și simplu să încercați să ieșiți din această energie, pentru că nu este una care să vă favorizeze, și mai ales când vorbim de felul în care vă percep ceilalți, pentru că se va vedea această atitudine. Tind să cred că acest lucru se va întâmpla în mare parte în prima jumătate a lui 2026. Per general, așa, aș zice că sunteți foarte nostalgici și foarte legați de anumite lucruri din trecut. Dar este o energie pe care voi o puteți schimba. Nimic nu este bătut în cuie și, cum am mai spus, tarotul nu obligă, tarotul decât prezintă energiile, depinde foarte mult de voi dacă vreți să le schimbați sau nu. Casa a doua, casa banilor, casa economiei, avem un 3 de cupe. Foarte interesant. Pe casa asta a banilor, a finanțelor, treiul ăsta de cupe, totuși mie îmi spune că tindeți cel puțin de-a lungul lui 2026 să cheltuiți bănuții mai mult pentru bunăstarea voastră la nivel personal. E adevărat că eu aș zice că nu veți exagera, dar de multe ori, atunci când aveți preocupări, faceți terapia aia de shopping terapii. Când nu-i bai ca să-mi treacă supărarea, uite, dacă mi-aș duce să-mi cumpăr cu tare lucru, parcă mă simt un pic mai bine. Tindeți oarecum, din punctul ăsta de vedere al finanțelor, al bănuților, să faceți aceste cheltuieli. Acum, așa cum bine v-am spus, din punct de vedere astrologic, partea finanțelor este una din părțile vieții care vor fi cel mai puternic, poate atât afectate, ca să zic așa, dar unde transformările vor fi cele mai puternice. Așa că, totuși, mare grijă la finanțe, la banii pe care îi cheltuiți, atât pe bunăstarea voastră personală. Nimeni nu zice că dacă vrei și îți permiți să-ți cumperi cu tare lucru care tu știi că îți va face bine, ok, dar nu exagerați și, în general, e posibil ca un eveniment important
care într-un fel sau altul va avea o legătură cu banii de-a lungul lui 2026. Dar aici se cere un pic mai multă atenție. Un pic mai multă atenție pentru că totuși nu este un an, cel puțin din punct de vedere astrologic, nu este un an să cheltuim banii pe obiecte de lux, pe lucruri de lux. Este un an în care trebuie să fim totuși un pic ponderați, tocmai pentru că vine să ne transforme, vine să ne trezească. Ce-ar mai fi de spus, casa a treia, lăsând la o parte că ne vorbește de, casa a doua, mă scuzați, că ne vorbește de bănuți, de resursele voastre, îmi vorbește și de instinctul vostru de conservare. Da? De instinctul vostru de supraviețuire. Iar acest instinct de supraviețuire, aș spune cu 3 ăsta de cupe, aduce... veți fi foarte darnici și nu știu cât de bine va fi asta pentru voi. Nu știu cât de bine va fi asta pentru voi, sau mai ales dacă aveți inclinația asta, domne, hai să celebrăm ziua lui Cătărică, dar o facem așa cu fast, o facem, care până la într-un punct este perfect ok, dar nu este un an bun pe cheltuit într-un mod, voi veți fi așa darnici. Și hai că uite, trebuie să vine ziua lui Cătărică și trebuie să iau, fiți ponderați. Asta se cere, din punctul ăsta de vedere. Deci pentru a avea acest instinct de supraviețuire, pentru a trece pe partea banilor, avea un an cât mai bun, încercați să fiți cât mai chibzuiți. Da? Casa a treia. 10 de spade. Pe casa a treia călătorilor, a comunicării. Ei, 10 de spade, aș spune că o schimbare destul de dramatică. Nu știu dacă veți face foarte multe călătorii lungi în acest an, iar de obicei comunicarea cu ceilalți comunicarea cu ceilalți, aici veți fi voi un pic mai sensibil. De ce? Pentru că veți tinde, nu știu dacă veți permite altora să vă rănească verbal, dar ce pot să vă spun cu siguranță este că vă va afecta foarte mult. Anumite dialoguri, anumite comunicări, și în special cu cei dragi vouă, cu persoane din anturajul vostru intim. Că e pereche, că e familie, că sunt prieteni intimi, veți fi ușor de rănit în acest an, verbal. Și, cum am mai spus, călătorile lungi nu par să fie, călătorile scurte, îmi cer mii de scuze, călătorile scurte nu vor fi punctul vostru forte, să zicem așa, în acest an. Posibil să tindeți un pic să și dramatizați foarte mult anumite schimbări sau atunci când aveți un anumit dialog, să știți că puteți chiar pierde destul de multe lucruri, tocmai pentru că, așa cum bine am văzut, orică sunteți prea generoși, orică vă oferiți încrederea într-o manieră foarte lesne, foarte ușoară, iar lucrul ăsta vă va răni. Încercați să fiți un pic mai duri în acest an și să învățați din aceste lucruri. Să nu mai permiteți, să puneți limite, practic, acolo unde trebuie spuse. Casa a patra, familie, prieteni sau căminul, casa voastră, da? Proprietatea voastră sau locul pe care voi îl numiți casă, poate schimbările de locuință care pot apărea de-a lungul lui 2026. Dragilor, avem un 8 de spade. Defrământat. Dragilor, la voi chiar au mai rămas lucruri din 2025 pe care încă nu le-ați rezolvat. Că e vorba
membrii din propria voastră familie, că e vorba de locuința voastră, că e vorba de, nu știu, de o schimbare în casă, că vrei să renovezi nu știu ce în casă sau că vrei să schimbi o anumită locație. Lucrul ăsta parcă simțiți că vă blochează și parcă cumva nu s-ar desfășura. Cel puțin mental gândiți, n-am cum să rezolv această problemă. Trebuie să vă spun un lucru. Precum este această fată, ca să fiu să vă dau o explicație cât mai simplă. Avem această fată care are niște săgeți aici în spate, se uită în acest ochi de apă și ea aici se vede legată la mâini și la ochi. Când ea de fapt în realitate nu este. Cel puțin încă din prima jumătate a lui 2026, tot ce ține de familie, tot ce ține de casa voastră, de acel loc pe care voi îl numiți casă, voi încă sunteți în faza aia de utopie, în faza aia în care realitatea este una, dar voi vă imaginați ce este mai rău. Iar din această energie trebuie să ieșiți. Pentru că energia optului de spade nu face altceva decât să te țină blocat, cum să spun eu, să atragi și mai multă energie negativă, să stai, e ca și mai poate pasul pe loc, să-ți imaginați lucruri care de fapt nici ele nu există. Voi puteți face, că vreți să schimbați o locuință, o puteți face, că vreți să vă luați o casă, în condițiile de sigur în care îndepliniți ceea ce este necesar, o puteți face, că vreți, poate, nu știu, să vă înțelegeți mai bine cu familia, cu ai voștri. Se poate face. Nu vă blocați pe ideea că nu mai există nicio ieșire, că n-are cum să fie, pentru că 8 de spade, efectiv, eu așa aș numi-o, cartea utopiei, cartea unei realități care de fapt nu există. Este pur și simplu imaginar și puteți să ieșiți din ea. Important este să vedeți că nu sunteți legați la mâini și că nu aveți nimic pe ochi și sunteți liberi să acționați. Anul 2026, dragilor, este anul celor puternici. Și asta este important și relevant de știut. Mergem mai departe. Avem Marele Preot, care vă și reprezintă ca zodie, la casa a 5-a. Casa a 5-a care vorbește de dorințele voastre ascunse, de acele vise pe care poate le țineți în sufletul vostru, nu le spuneți nimănui. Marele Preot spune așa, în general, anul acesta, ca lucrurile să iasă, în primul și în primul rând, trebuie să fiți corecți cu voi, cu principiile voastre, cu valorile voastre și să vă reîntoarceți la origini. În ce sens? În sensul în care chiar și atunci când simți că parcă ceea ce tu faci nu este tocmai corect, pur și simplu să reevaluezi situația, da? Pentru a o putea rezolva și să fiți mult mai determinați, să aveți acea mare voință, da? Pentru ca proiectele voastre, visele voastre cele mai intime să înceapă să prindă contur, să înceapă să prindă realitate. De multe ori e posibil să fie nevoie să cereți ajutorul altora. Ceea ce nu este nimic rău, pentru că ceea ce se va întâmpla în acest an undeva face parte din destinul vostru. Chiar dacă voi poate nu înțelegeți de ce, cum sau care ar fi motivele. De ce trebuie să se întâmple acest lucru. Dar este, cum să spunem, face parte din destinul pe care voi îl aveți în această viață. Mergem mai departe, casa a 6-a, care ne vorbește în general ne vorbește de sănătate, de cum vă organizați voi viața. Ei, dragii mei dragi, încercați în acest an să scăpați de acele obiceiuri total nesănătoase.
Pentru că avem arcanul major, diavolul, care vine cu, cum să spun eu, cu acele lucruri nocive, din punct de vedere al sănătății, acele obiceiuri destul de proaste care, dacă nu vei renunța la ele, vă pot afecta sănătatea. Iar de asemenea, aș mai spune că viața voastră de zi cu zi va fi, nu știu de ce, dar intrați într-o energie, cel puțin de început de 2026, destul de complicată, o energie și o vibrație destul de joasă. Aș spune că diavolul vine cu liberul arbitru, de fapt. E ca o trezire în care ți se spune, știi, ai putere decizională atât asupra sănătății tale, cât și asupra felului în care tu ți organizezi viața de zi cu zi. Puterea stă la tine. Încearcă să nu lași ca anumite tabieturi, obișnuințe, vicii să-ți conducă viața. Chiar dacă, știți cum e, și este foarte interesant cum este interpretat acest arcan major. După cum bine vedem aici este un craniu, nici măcar nu este ceva, să zicem, viu. Este un craniu. Și uite, avem două persoane care au un fel de sfoară, ha? Și ce să vezi, mai sunt și legate la ochi. Dar ei pot oricând să tragă de inelul ăsta, pentru că mâinile sunt libere, dragilor. Mâinile sunt, ei oricând poate să-și dea această panglică de la ochi, oricând se pot desface, pentru că ei practic stau atârnați de ceva care nici măcar nu mai are viață. Deci voi, dragilor, atât din punct de vedere al sănătății, cât și din punct de vedere al vieții voastre cotidiene, voi puteți să ieșiți. Nu vă mai lăsați amăgiți, nu lăsați, cum am mai spus, ca anumite obiceiuri să vă afecteze sănătatea, nu lăsați ca alții să vă afecteze viața, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Pentru că puterea stă la voi. Și mai am eu o vorbă. Știți cum e și cu un cornoratul ăsta? El are putere atât cât îi dăm noi. Dacă noi nu-i dăm putere, nu are nimic. Iar asta este important de știut. Casa 7-a, 9 de cupe, casa 7-a care ne vorbește de viața voastră sentimentală și socială. Se pare că pe partea asta, dragilor, nu stați rău deloc. În ceea ce privește, cum să zic eu, viața voastră sentimentală, legăturile voastre cu ceilalți, cu prietenii, poate cu familiarii, dar în special cu... aș spune că unii chiar puteți să vă căsătoriți în anul 2026. 9 de cupe este o carte fantastică, o carte foarte pozitivă, care aduce stabilitate pe toate aspectele și în speță pe relațiile sentimentale. Mulți dintre voi, așa cum am mai spus încă de la început, anul 2026 nu va fi anul divorțurilor, va fi anul în care, într-adevăr, lumea va vrea să stea unită, va vrea să stea în pereche. Și este și cazul vostru, pentru că acest 9 de cupe exact de asta îmi vorbește, de faptul că mulți dintre voi care sunteți poate într-o pereche, foarte probabil relația voastră se va aprofundiza mai mult, sentimentele vor crește, iar acest compromis și comunicarea și planurile în comun vor fi foarte favorizate. Chiar și cei singurei aș spune că veți avea mai multe ieșiri, veți încerca să interacționați cam cu toate clasele de persoane, pentru că aveți șansa ca poate una dintre aceste persoane să se transforme într-o frumoasă relație sentimentală pentru voi. Mergem mai departe și haideți să vedem lumea pe casa 8-a Scorpionului, dragilor.
Trebuie să vă spun, Casa 8 reprezintă acele schimbări importante care vin în viața voastră, atât la nivelul vieții intime, cât și la capacitatea voastră așa de cum vă veți reface, cum vă veți regenera. Trebuie să vă spun, dacă avem lumea, asta înseamnă că, într-adevăr, un an foarte dinamic, un an cu foarte multă mișcare, dar în mare parte un an, eu aș spune, pozitiv. De ce? Pentru că se vor finaliza anumite procese, anumite etape din viața voastră, eforturile voastre se pare că vor da rezultate și este un an, aș zice, de încheiere. Dacă ceea ce n-ați putut să încheiați în 2025, așa cum am mai spus, Universul ne mai dă o șansă și ne spune: mai aveți puțin, încheiați ce trebuie încheiat. Posibil ca unii dintre voi schimbările importante din viața voastră să țină de străinătate, să țină de achiziția unei case, să țină de vânzarea unei proprietăți, să țină de mutarea într-o altă zonă geografică, sau pentru unii chiar poate simboliza mutarea cu cel drag sau cu cea dragă care stă la distanță și se ia decizia: știi ce, nu mai stă unul la Ana și altul la Caiafa, mergem împreună. Așa că este într-adevăr ceva important. Casa noua, avem roata destinului, casa noua care ne vorbește de vise, de dorințe și de noi orizonturi. Trebuie să vă spun că pe partea asta, drumurilor lungi, acestea pot apărea în momente destul de surprinzătoare când vă așteptați mai puțin. Este adevărat că casa noua este casa, ca să zic așa, a studiilor. Posibil să vă apară oferte bruște, nu știu, să începeți cursuri, să începeți un anumit studiu, dar nu vine întâmplător. Pentru că roata norocului, lăsând la o parte că poate simboliza, poate să aibă mai multe semnificații, da? Poate să ne vorbească de lucruri foarte concrete, dar opuse în același timp, da? Pentru că poate reprezenta atât norocul, dar poate să reprezinte și karmă, și ciclurile vieții, și destinul, și acele schimbări semnificative, da? Este o carte care ne indică rapiditate, ne indică foarte multă dinamică, cumva îți arată că, din punctul ăsta de vedere al călătoriilor lungi, cât și al începerii de noi cursuri, de noi studii, de acea, cum să zic eu, de expansiune a minții, lucrurile se vor succeda foarte rapid, într-o manieră foarte rapidă. Așa că eu aș spune că nu trebuie să vă pierdeți credința, pentru că, de asemenea, este casa religiilor. Este o redescoperire. De fiecare dată când va apărea o schimbare importantă în viața voastră, e posibil să aibă ceva de văzut și cu credința voastră, cu felul filozofic, ca să zic așa, în care voi vedeți viața, cu curiozitățile voastre, și veți avea parte din plin de aceste evenimente, schimbări bruște care apar și care vă vor stârni curiozitatea. Da? Atât, cum am mai spus, pe planul ăsta al călătoriilor lungi, cât și, sau al descoperirilor geografice, să simțiți nevoia. Azi vreau, brusc apare ceva, uite, parcă aș vrea să mă duc un pic să respir aer de munte, sau să respir aer de mare, sau, cum să spun eu, schimbările vor fi destul de frecvente și care apar într-un mod destul de inopinant, destul de surprinzător, dar eu aș spune că sunt pozitive și sunt în folosul vostru. 7 de monede pe casa a 10. Casa 10 este casa care ne vorbește de cariera voastră, reputația voastră și de acele mari reușite pe care voi le puteți avea în 2026. Faptul că avem un 7 de monede, mie asta îmi spune că veți fi foarte atenți la ce investiți, cât investiți. Și nu mă refer numai la bani, mă refer la energie, la timp, la sentimente.
Iar cele mai mari reușite pe care le puteți avea în 2026 sunt legate în mare parte de această triere pe care voi va trebui să o faceți în așa fel încât să nu consumați nici timp, nici energie, nici sentimente pe lucruri care din start se vede că nu vor aduce mari beneficii. Acum, ce aș vrea eu să spun că ceea ce voi veți investi în acest an nu vă așteptați să dea roade imediat. Atunci când investiți cu acest 7 de monede, aș zice că ar trebui să analizați foarte bine obiectivele voastre, să vedeți, cum să spun eu, ce este inutil, da? Unde trebuie să depui efort, ce beneficii, cumva planurile voastre va trebui să fie un pic pe termen lung. Da? Adică roadele să vină pe termen lung și nu neapărat pe termen scurt. Cred că aici este cheia. Dar bineînțeles cu o informare cât mai bună, pentru că o să vedeți la un moment dat, vă veți da seama că nu vă place să pierdeți timpul. Și nu vă place să pierdeți timpul în acele lucruri sau poate cu acele persoane care generează ori prea puțin sau chiar nimic. Și atunci începeți voi să faceți așa o balanță între a vedea ce vă folosește și ce nu. Casa 11 avem o regină de cupe. Casa 11 ne vorbește despre, în general, despre copii, poate, sau de acele lucruri care vă cam iau așa prin surprindere, da? Am mai putea vorbi și de partea voastră norocoasă, care este norocul vostru în acest an 2026. Și avem o regină de cupe. Dragilor, în ceea ce privește copiii, veți fi foarte, și mai ales cu predilecție cei care aveți un ascendent într-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, veți fi foarte afectuoși în ceea ce privește copiii și eu aș spune că veți încerca să-i ghidați într-o manieră cât mai intuitivă, cât mai empatică, veți ști să puneți limite acelor copilași, da? Atunci când este nevoie și eu aș spune că relația voastră, pentru cei care au copii, desigur, relația voastră și nu numai, pentru cei care poate aveți, nu știu, prieteni foarte intimi, foarte dragi vouă, foarte apropiați de voi. Veți fi buni ascultători, veți fi foarte empatici, foarte altruiști, veți analiza situațiile legate atât de copiii voștri cât și de prietenii foarte, foarte apropiați, veți analiza cu inima, foarte maternali, chiar dacă sunteți domni, adică foarte părintești, haideți să o generalizăm, dar veți trăi, veți gândi, veți analiza mult mai altruist, gândindu-vă foarte mult și la celălalt. Așa că eu aș spune că lucrul ăsta vă poate chiar ajuta. Vă poate chiar ajuta să găsiți soluțiile cele mai bune atât pentru voi cât și pentru ceilalți. Ultima casă, casa 12-a, avem judecata. Casa 12 care ne vorbește de acea casă a inconștientului și acelei puteri care preia conducerea cumva în anumite momente din viața noastră, este acea casă care te avertizează. Și avem judecata. Un lucru important, dragilor, de-a lungul lui 2026 va fi acela că în momentul în care, cum să zic eu, este un an în care ți se cere, practic, sau cel puțin cărțile, mie asta îmi spun, în primul rând să te ierți pe tine pentru ceva anume, în al doilea rând să ierți poate pe alții care ți-au greșit și în al treilea rând aș spune, cumva fiind casa în care ceva supranatural cumva preia, ca să zic așa, în anumite momente cheie din viața noastră, preia conducerea, o va face tocmai pentru a te trezi. Pentru că judecata ne vorbește și de o trezire.
o trezire în a nu mai repeta greșelile trecutului și de fiecare dată când vei fi tentată să o faci, să-ți aduci aminte de experiențele din trecut și să înveți efectiv din ele, în așa fel încât să nu le mai repeți. Judecata de asemenea ne mai poate vorbi de nu știu, faptul că poate la un moment dat de-a lungul anului 2026 să apară ori situații din trecut care nu au fost rezolvate la timp, ori persoane din trecut, ori relații din trecut, dar trebuie să vă spun un aspect important. Ele nu vin de dragul de a vă sâcâi pe voi. Ele vin pentru că este ultima strigare a Universului, repară această situație sau finalizează această situație. Așa că e posibil de-a lungul anului să aveți și aspecte de genul acesta. Haideți să vedem acum ce surpriză este, sau ia să vedem ce este important de știut, dragilor dragi. Ți se cere să faci alegeri înțelepte și să renunți la tentația de a te autodecepționa singurică. Anul 2026 avem aici carul, zodia Rac, poate unii dintre voi aveți și un ascendent în Rac. Trebuie să vă spun că, într-adevăr, tindeți de multe ori să grăbiți lucrurile sau voi să vă grăbiți fără să le gândiți mai în detaliu. Este chiar indicat, chiar și atunci, mai ales când trebuie să faceți călătorii lungi sau trebuie să luați decizii importante, nu vă grăbiți. Veți fi tentați să acționați impulsiv, veți fi tentați să fiți foarte hotărâți, ceea ce nu este rău, dar totuși de multe ori graba strică treaba. E posibil ca anumite emoții să vă blocheze. Anumite emoții să vă blocheze și să aveți de-a face cu persoane care nu își va arăta adevăratele simțăminte, care va sta, ori voi, ori această persoană, va sta cumva în liniște, observând, dar ascunzându-și intențiile sau ascunzându-și simțămintele, sentimentele. Așa că nu vă grăbiți, indiferent cum, că vă regăsiți voi cu acest mesaj, că e vorba de altcineva, indicat este să nu vă grăbiți. Da? E ca și cum nu da vrabia de mână pe altă pasăre de pe gard. Luați decizii înțelepte și, în primul rând, nu mai fiți decepționați de voi. Nu mai fiți decepționați de voi. Eu aș spune că prima jumătate a anului va fi una destul de, mai mult la nivel mental, sunteți voi un pic bulversați așa, dar cealaltă jumătate se pare că lucrurile încet se vor repune pe făgașul lor normal, cu această precizare în a nu vă grăbi. Da? Posibil această grabă să vină și legat de o călătorie, o deplasare sau chiar o schimbare, da? O mutare de localitate, schimbare de locuință, ceva, sau chiar și în interes de muncă. Dar analizați, observați și nu vă grăbiți. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc, desigur, pentru atenție și pentru toată atenția întregului an 2025. Nu știu când o să urmăriți voi această lectură. Eu o fac cu puține zile înainte de sfârșitul lui 2025, așa că vă doresc încă o dată la mulți ani pentru 2026, să fiți sănătoși în primul și în primul rând, că dacă avem sănătate le facem pe toate. Nu vă lăsați, vreau să văd schimbate energiile astea pe aici, depinde foarte mult de voi și nu vă lăsați. Nu este un an prin care omenirea să nu fi trecut, este un an al schimbării, este adevărat, dar cum au putut acei oameni în secolul 18, secolul 19, cu siguranță și noi putem. Așa că să nu ne speriem și să ne redescoperim pe noi. Până data viitoare când ne vom reîntâlni,
tot binele din lume și, desigur, dragii mei, să fiți iubiți și în 2026.